Știai că o descriere bine optimizată îți poate crește rezervările cu până la 30%? O descriere bine scrisă egal mai mulți oaspeți. Da, ai auzit bine. Mulți proprietari ignoră acest detaliu, dar o descriere bună poate face diferența între încă liber și rezervat full. Ce trebuie să faci? Simplu. 3 reguli pentru o descriere de top. 1. Folosește cuvinte cheie relevante. Wi-Fi rapid, self-check-in, aproape de centru. 2. Evidențiază beneficiile. Ideal pentru familii și nomazi digitali. 3. Fă descrierea ușor de citit, fără blocuri de text lungi. Și uite cel mai tare truc. Airbnb scanează descrierile, așa că trebuie să folosești exact cuvintele pe care oaspeții le caută. Vrei să vezi un exemplu concret? Comentează da și îți trimitem un model perfect. Apart Invest optimizează descrierile pentru listări de succes. Vrei ajutor? Intră pe apartinvest.ro. Ai verificat descrierea apartamentului tău? Dacă nu, poate pierzi rezervări. Salvează acest video și optimizează-ți descrierea acum.